Imediat ce am terminat podcastul și interviul cu Ovidiu Tuduruță, referitor la președinții Milei și Trump, și unde, culmea, fără să știm nimic, am discutat de faptul că dolarul american și independența Federal Reserve-ului sunt esențiale și că BRICS-ul nu are momentan nicio șansă să înlocuiască dolarul american. Dar poate să aibă o șansă dacă reușește domnul Trump să-l distrugă. Și cum poate să distrugă dolarul și credibilitatea rezervei federale? Încercând să o influențeze politic. În timp ce eu cu Ovidiu Tuduruță vorbeam despre faptul că BRICS-ul momentan nu are șanse să înlocuiască dolarul, dar ar putea să-l aibă dacă domnul Trump atentează la independența Fedului, joi, în timpul podcastului meu de ieri, toți foștii președinți în viața ai Federal Reserve-ului, precum și mai mulți foști secretari ai trezoreriei și consilieri economici ai Casei Albe, au cerut Curții Supreme să-l împiedice pe Donald Trump să o demită pe Liza Cook în timp ce procesul ei continuă. Semnatarii au afirmat într-un memoriu juridic independența rezervei federale în limitele autorității conferite de Congres pentru atingerea obiectivelor stabilite de Congres, care sunt obiectivele lui Fed, inflația și șomajul. Este o caracteristică esențială a sistemului nostru monetar național. Trebuie să înțelegeți că Banca Centrală a Statelor Unite, Federal Reserve, nu este de stat, ca în România, ca în Banca Centrală Europeană, deci ca BNR-ul. Are acționariat băncile. Și mai mult de 40% sunt acționari privați. E adevărat, numirile președintelui Federal Reserve vin de la președinte. Dar președintele, după ce l-a numit pe domnul Powell, că tot Trump l-a numit acum 8 ani pe domnul Powell, nu mai are dreptul să se amestece în ceea ce face domnul Powell. Domnul Powell trebuie să concentreze asupra inflației și a șomajului. El trebuie să asigure o creștere a prețurilor limitată, nici sub 2%, nici peste 2%, dovadă că cu targetul e la 2%, deși inflația a fost, slavă Domnului, acum 2 ani s-a dus până la 8%, și un șomaj sub control. Cum șomajul a crescut în ultima vreme, Rezerva Federală a tăiat dobânzile. Dacă inflația crește, Rezerva Federală ridică dobânzile. Această politică monetară independentă, nu ca la BNR, nu ca Banca Centrală Europeană, și care e independentă total de politică, a făcut ca dolarul american și Rezerva Federală să prezinte cea mai mare credibilitate în piața financiară mondială. Ce mai spun semnatarii? Permițând demiterea guvernatoarei Liza Cook, cât timp contestația este în desfășurare, ar pune în pericol această independență și ar eroda încrederea publicului în Fed. Asta se arată în memoriu. Semnatarii memoriului includ foști președinți în viață ai Rezervei Federale, Alan Greenspan, numit de Reagan, cel mai longeviv președinte al Rezervei Federale, Ben Bernanke, omul care a trecut peste criza din 2008, Janet Yellen, foști secretari ai trezoreriei, Robert Rubin, Larry Summers. Larry Summers a fost și decanul, rectorul Universității Harvard, universitate care acum, cu Abe Graeber, este în mare război cu Trump, care i-a tăiat toate subvențiile de la stat. Câte universitățile astea sunt private și statul american, deși s-a creat pe universitățile mari americane de renume mondial, nu mai vrea să le dea bani pentru că educația nu mai contează. S-ar putea peste 20 de ani să-și dea seama și americanii ce înseamnă să nu te ocupi de educație. Deci Robert Rubin, Larry Summers, Hank Paulson, faceți aminte cine a condus în timpul Bush Junior
cine a fost secretar al trezoreriei? Hank Paulson, omul care a luat 750 de miliarde de la contribuabil și a salvat sistemul bancar. Că dacă nu-l salva, totul se ducea de râpă. E adevărat, a fost cea mai comunistă mișcare să iei bani de la contribuabil să salvezi băncile private, dar altă soluție nu știu dacă ar fi existat. Jack Lew sau Timothy Geithner, foști șefi ai Consiliului Economic al Casei Albe. Uitați-vă, Glenn Hubbard, Graham Mankiw, Christina Romer, Cecilia Rose, Jared Bernstein și Jason Furman. Deci, consilieri economici ai Casei Albe, numiți atât de președinți republicani, cât și de președinți democrați. La fel ca și Ben Bernanke numit de Bush Junior republican, Alan Greenspan numit de Ronald Reagan și așa mai departe. Janet Yellen a fost numită de Obama. Și fostul guvernator al Fed, Dan Tarullo. Membrii grupului, ca să nu mai vorbim că tot aici au mai semnat și 6 laureați ai Premiului Nobel pentru economie, membrii grupului au servit și au fost numiți atât de președinți democrați cât și republicani. Economiștii Ken Rogoff, Phil Gramm și John Cochrane au semnat de asemenea memoriu, alături de Phil Gramm, republican și fost președinte al Comitetului Bancar din Senat, inclusiv sub mandatul lui Donald Trump. Primul. Memoriul subliniază că permiterea demiterii lui Cook acum ar expune rezerva federală influențelor politice, erodând astfel încrederea publică în independența Fed și punând în pericol credibilitatea și eficiența politicii monetare a Statelor Unite. Depunerea acestui document coincide cu termenul limită de joi ora 16 Eastern Time, până la care avocații lui Cook trebuiau să răspundă argumentele Departamentului de Justiție, care susține că Trump ar trebui să poată să o demită din Consiliul de 7 membri ai Fed. În timp ce Curtea Supremă decide dacă președintele are motive legale pentru această acțiune. Trebuie să aibă niște motive extraordinare, nu știu, a comis o crimă, a fost așa. Care-i problema cu Liza Cook? Liza Cook și-a făcut 2 împrumuturi la casă, cum ar fi prima casă, și nu a menționat care-i prima casă. Din toate matrapazlăcurile pe care le-au făcut președinții americani, inclusiv Trump și administrațiile lor, ăsta era problema cea mai mare. De fapt, Trump vrea să o scoată pe Liza Cook, care e contra tăierilor drastice de dobânzi, și să pună încă unul, cum l-a pus pe Myron 4 luni la interimar, care a venit și a votat 6 tăieri de dobânzi, deși până la sfârșitul anului mai erau doar 3 ședințe Fed. Ăla săracul nici n-a înțeles bine cum funcționează Fed-ul. E adevărat că Fed-ul se poate întâlni și peste noapte și poate tăia și de la 4% la 0%, cum ar dori Trump. Dar unde s-ar duce inflația în America dacă dobânzile ar scădea brusc? Asta ar trebui să o spună economiștii, nu președintele Americii, iar decizia asta trebuie să rămână până la urmă independentă politic în mâna Consiliului de Administrație al Federal Reserve, celebru FOMC, unde votează 12 inși, dar doar 7 votează împreună cu Powell, 8 votează mereu, ceilalți 4 sunt schimbați din an în an. Trump a declarat pe 25 august că o demite pe Cook din cauza acuzațiilor că ar fi comis fraudă ipotecară în legătură cu cererile depuse pentru 2 proprietăți rezidențiale pe care le deține. Cook neagă orice faptă ilegală. Cook l-a dat în judecată pe Trump la Tribunalul Districtual din Washington DC, cerând unui judecător să blocheze demiterea sa. Și a avut câștig de cauză. Pe 9 septembrie, acel judecător i-a interzis lui Trump să o demită pe Cook până la finalizarea procesului. Nu uitați, Trump este și condamnat în mai multe procese. Condamnat cu sentință definitivă. Beneficiază de imunitate, dar el are procese în care e condamnat definitiv. Ulterior, un complet de 3 judecători al Curții de Apel Federale din Washington DC, printr-o decizie împărțită, a menținut această hotărâre. Acum Trump a cerut Curții Supreme
unde 6 membri sunt numiți de republicani și 3 de către democrați și unde în ultima vreme a avut câștig de cauză, că a ajuns, se pare, Curtea Supremă la fel de dependentă politic ca și celebra Curte Constituțională de la noi, care știți ce a făcut? A anulat alegerile aiurea în tramvai. Deci Trump a cerut apoi Curții Supreme să anuleze aceste decizii și să-i permită să o demită. Cât tam-tam pentru a schimba pe cineva din Consiliul de Administrație de la Federal Reserve și a-l determina pe Powell, că a vrut să-l schimbe și pe Powell și a înțeles că e imposibil până nu-i scade mandatul în 2026 să-l demită, chiar dacă el l-a pus, pentru că aici nu funcționează pe mentalitatea aia românească, eu te-am făcut, eu te omor. Nu funcționează și nu-i datorezi celui care te numește într-o poziție publică nimic. Tu trebuie să-ți faci cu demnitate și corectitudine sarcina pentru care ai fost pus acolo. Asta aviz celor care sunt numiți în România, că eu, toți ăia numiți politici, n-am văzut niciunul să se revolte. Poate ori mai fi fost, dar îmi scapă mie. Așa că, dacă cumva Trump va continua în ciuda acestei scrisori și a opiniei publice de specialitate din America, atât democrată cât și republicană, va continua să influențeze deciziile Rezervei Federale, dolarul va suferi mult, iar economia americană și mai mult. Orice se poate întâmpla, orice criză poate fi evitată în America și în lume, atât timp cât omenirea mai are încredere în ceva. Și până una alta, cu toate tarele ei, și Fed-ul și bursa de pe Wall Street reprezintă cea mai credibilă piață și bancă centrală din lume. E adevărat, nu sunt perfecte, dar până acum nu a inventat nicio altă țară ceva mai independent politic decât astea. Numai că Trump vrea să strice și jucăria asta și încrederea asta. O să vedem ce iese. Toate bune!